Salutare tuturor, eu sunt Alex și bine v-am regăsit la un nou episod de Brawl Stars. Ei bine, nu suntem chiar în Brawl Stars, dar știți ce zic. Aici avem niște cutii. Nu să vă povestesc de ele, care că nu știu să citesc. Și acum o să ne deschidem. Ala, bala, portocala. Și o să deschid chiar. Ăsta. Locul, gata, start. Să vedeți și voi mai de aproape gemuri și etichete din primul. Acum, din Oceanul Pacific a ieșit un pește mic și pe coada lui iar ieși afară dumneata. Mega-boss. Gemuri! 2 gemuri. Bine, unde? Da. Nu știu ce m-a apucat să le pun acolo. Nu să punem asta, să nu greșim cumva că să se distrugă filmarea. Așa. Și astea 3 o să le număr chiar acum. Să număr până la 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și o să deschid, nu ăsta, o să deschid ăsta. Locuri, fiți gata, start! Wow! 2 gemuri! Și pe Barbie! Așa. Și să mai vedem ce am în ăstea. Acum o să deschid ăsta. Dacă și stat. Bănuți din Brawl Stars. O să pun aici și ăsta o să-l deschid chiar acum. Pe locuri, fiți gata, start! Wow! 2 destia, 2 gemuri și ce credeți voi că este? Un Star Power! Din care l-am deschis. Din care l-am deschis. Așa. Vreau să vă spun că cam acesta a fost episodul. Nu uitați să dați un like. Nu uitați să dați un like
Nu uitați să dați un like, am greșit alea două. Un like. Dacă mai vreți să fac episoade de genul acesta, pa, pa!